Degețica. A fost odată o femeie care nu putea să aibă copii, deși își dorea tare, tare mult. Într-o zi a ajuns la o zână și a rugat-o: doresc din toată inima să am un copil, oare tu mă poți ajuta? Cu siguranță, i-a răspuns zâna cea bună: uite aici o sămânță de orz care nu seamănă de fel cu cele pe care le cultivă țăranii sau le mănâncă orătăniile. Pune-o la încolțit într-un ghiveș și minunează-te de ce se va întâmpla. Mulțumesc, spuse femeia și plăti zânei 12 bănuți prețul pentru sămânța fermecată. Ajuns acasă, făcând tocmai cum o sfătuise zâna și pe dată crescu o mândrețe de floare ce semăna cu o lalea, dar cu petalele strânse încă în boboc. Ce mai floare splendidă, își spuse femeia și pe când săruta încântată petalele roșii călbui, bobocul de lalea se deschise. Înăuntru, ce să vezi? Printre staminele verzi catifelate sta așezată delicat o grațioasă domnișorică, înaltă cât abia un deget. I-a pus numele Degețica sau Micuța. Avea drept leagăn o coajă de nucă lustruită frumos, iar noaptea se odihnea într-un pătus din petale albăstrui, de viorele și învelită cu o păturică din catifeaua trandafirilor. Pe timpul zilei, noua mămică îi amenajase de lac pentru plimbare o farfurie plină ochi cu apă și ornată cu o coroniță de flori. Așezată pe o frunză de la lea ce îi servea drept bărcuță, Degețica vâslea de la un capăt la altul al micului lac. Și unde mai pui că știa să cânte atât de frumos ca nimeni alta. Nu te mai săturai privind-o și ascultând-o. Într-o noapte călduroasă de vară, o broască mare, urâtă și udă, se strecură printr-o spărtură din geamul ferestre, chiar lângă locul unde dormea liniștită micuța domnișoară. Ce nevestică potrivită pentru fiul meu, se gândi broasca cea mare. Și luând sub braț coaja de nucă, cu tot cu Degețica adormită, sări pe fereastră direct în grădină. Broasca din povestea noastră locuia împreună cu fiul său pe malul mlăștinos al unui râu mare, mare. Broscu era chiar mai urât decât maică-sa și când o văzu pe domnișoara drăguță, nu putui decât să o răcăie de mulțumire. Oac, oac, oac! Nu vorbi așa tare că o trezești, spuse mama broască. Hai să o ducem pe una din frunzele de nufăr ce putesc pe râu. Cum e ea mititică și ușoară ca fulgul, nu o să poată scăpa. În timpul ăsta noi ne vom grăbi să pregătim coliba în care vei locui după ce te însori. Departe, pe râu, creșteau mulți nuferi cu frunze mari și verzi, ce păreau că plutesc pe luciul apei. Broasca mamă înnotă până la cea mai îndepărtată frunză de nufăr și lăsa acolo coaja de nucă. Degețica, trezită de roa dimineții, suspina amar când văzu unde a ajuns. În jurul ei era doar apă și nu putea scăpa nici de cum. În acest timp, cele două broaște își făceau de lucru mlaștină, decorând de zor cu stuf și gălbenele camera pentru viitoarea noră. Apoi au înnotat amândoi până la frunza de nufăr, unde o lăsaseră pe biata Degețica. Voiau să pregătească patul cel elegant în camera viitorilor miri. Broasca mamă se înclină adânc în fața ei și îi spuse: iată-l pe fiul meu ce-ți va fi soț și veți trăi fericiți în mlaștina de lângă râu. Oac, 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 oac! O răcăi de încântare fiul broaștei și plecă în not cu pătuțul cel elegant, lăsând-o pe domnișoara singurică și înlăcrimată pe frunza de nufăr. Degețica nu putea suferi gândul să locuiască alături de broasca cea urâtă și fiul ei ca soț. Auzând spusele broaștei, peștișorii ce notau în preajmă ieșiră curioși să vadă cine plângea. Nu se poate, nu se poate. Și pentru că le părea rău pentru ființa cea drăgălașă, s-au adunat să o ajute și au rost tulpina frunzei de nufăr, lăsând-o să plutească mai departe pe râu. Degețica a călătorit așa drum lung, iar păsările și sălbăticiunile de pe maluri rămâneau uimite la vederea ei și cântau: ce ființă splendidă! Iar frunza plutea și mai departe, purtând-o pe Degețica spre alte meleaguri. Un fluturaș alb și grațios ce zbura deasupra ei se opri lângă ea pe frunză.
Mult se mai minunase el de delicatețea domnișoarei, iar degețica s-a bucurat foarte tare să afle că se depărtase mult de bruscoiul cel urât și că acesta nu o mai putea prinde din urmă. Așa că degețica și-a desfăcut cingătoarea și a legat un capăt de codița frunzei, iar pe celălalt capăt l-a prins de fluturaș. Acum ea plutea mai repede ca niciodată, bucurându-se de lumina soarelui ce strălucea ca aurul lichid în apa râului pe care îl traversau. Dar deodată apăru un cărăbuș care, văzând-o cât de frumoasă era, o ridică în piciorușele sale ca niște cleștișori și zbură cu ea într-un copac. Frunza pe care ea plutea zbură mai departe cu fluturașul, căci acesta rămase legat de ea. O, cât de înfricoșată s-a simțit degețica zburând cu cărăbușul în copac, dar mai ales îi părea rău de fluturile cel frumos care rămăsese agățat cu cingătoarea ei. Sărăcuțul ar putea să moară de foame dacă nu se va putea dezlega. Dar cărăbușului nu-i părea să-i pese de soarta celui care o ajutase pe degețica. Cărăbușul se așeză lângă ea, o servi cu polen de flori și îi spuse că este frumușică foc, deși nu seamănă cu o cărăbușă. Dar răutăcioase celelalte cărăbușe vorbeau între ele. Are doar 2 picioare, uitați-vă la ea, nici măcar nu are antene. Iar alta, și ce mijloc subțire, blea, seamănă cu oamenii, vai, e tare urâtă, spuseră în cor cărăbușele, deși degețica era tare drăguță. Atunci posumfla că fata nu era pe placul semenilor săi, cărăbușul o lăsă liberă să plece unde dorește. Așa că o dădu jos din copac și o lăsă plângând pe o margaretă, umilită că e atât de urâtă încât nici cărăbușii nu vor să se uite la ea. Dar ea era o ființă atât de delicată și de grațioasă ca o petală de trandafir. Toată vara ce a urmat, degețica a locuit singurică în pădurea cea largă și a țesut singură un pat din fire de iarbă și l-a așezat sub o frunză mai mare ca să se protejeze de ploaie. S-a hrănit cu polen de la flori și a băut roa frunzelor și a petrecut astfel toată vara și toată toamna până a venit iarna cea lungă și rece. Toate păsărelele care îi cântaseră până mai ieri degețică îi zburaseră deja spre țările calde, iar copacii și florile erau toate ofilite. Frunza mare de trifoi sub care se adăpostise era acum strânsă și uscată, iar tulpina gălbuie abia se vedea. Era tare, tare frig degețicăi, pentru că hăinuțele îi se ponosiseră și, așa fragilă și delicată, era mai să înghețe de tot. Și iată că a început să ningă, iar ea simțea fulgi de zăpadă care cădeau la fel cum am simțit noi o lopată plină cu zăpadă aruncată asupra noastră. Căci ea era înaltă cât un degețel, iar noi suntem cu mult mai înalți. Ca să nu mai tremure de frig, a încercat să se învelească într-o frunză uscată, dar nu a reușit să se încălzească, deoarece frunza s-a crăpat pe mijloc. Lângă pădurea în care trăia degețica se întindea un lan de porumb care fusese cules de mult. Miriștea era acum înghețată bocnă, dar pentru degețica era ca și cum ar fi înaintat printr-o pădure. Ce mai trebura biata de ea? Într-un sfârșit ajunse la ușa unui șoarece de câmp care își făcuse un adăpost confortabil în acea miriște, o bucătărie, o sufragerie frumoasă și o magazie plină ochi cu porumb. Degețica noastră se postă umilă în fața ușii căsuței și cer și niște tărâțe de ovăz, căci nu mâncase nimic de 2 zile. Sărăcuța de tine, spuse șoricica, bună la suflet, vino să te încălzești și să cinezi cu mine. Și cum îi plăcu tare mult de fetiță, îi spuse, ești binevenită să rămâi cu mine peste iarnă, dacă dorești, dar trebuie să-mi ții camerele curate și să-mi spui povești, căci îmi place tare mult să ascult povestiri. Vom avea un oaspete în curând, spuse șoricica într-o zi. Este vorba de vecinul meu care mă vizitează o dată pe săptămână. El este mult mai înstărit ca mine, are camere mai mari și îmbracă un costum de catifea neagră. Dacă ai accepta să fii soția lui, ți-ar fi foarte bine, dar să știi că este orb, așa că lui trebuie să-i spui cele mai frumoase povești pe care le cunoști. Dar degețica nu era deloc interesată de acest vizitator, căci acesta era de fapt un sobol. Și când veni în vizită, era într-adevăr îmbrăcat în costumul de catifea neagră. Este foarte bogat și învățat, iar casa lui este de 20 de ori mai mare decât a mea, tot amintea șoricica. Era bogat și învățat fără îndoială, dar întotdeauna vorbea cu dispreț despre soare și florile frumoase, pentru că el nu le văzuse niciodată.
Degețica a fost obligată să-i cânte: buburuză, încotro tu vei zbura, acolo e casa ta, și alte cântece frumoase. Iar sobolul se îndrăgosti de fată, căci avea o voce frumoasă, dar nu spuse nimic pentru moment, pentru că era prudent din fire. Cu puțin timp înainte, sobolul săpase un tunel pe sub pământ până la casa șoricicăi și îi dădu acesteia permisiunea să iasă la plimbare cu Degețica ori de câte ori voia. Dar le avertiză să nu cumva să se sperie de o pasăre moartă care se afla în tunel. Pasărea nu părea moartă de mult timp, avea și pene și cioc și zăcea acolo în tunel. Sobolul apucă cu gura un ciot de lemn fosforescent ce lumina ca focul în întuneric. Când au ajuns la locul unde zăcea biata pasăre, sobolul o împinse cu nasul său lat către tavan, iar pământul din jur cedă și se făcu o gaură mare ce lăsă lumina să pătrundă în tunel. Degețica observă întristată rândunica moartă, cu capul sub mâna din aripile sale frumoase, strânse pe lângă corp. Biata pasăre era, evident, înghețată. Fetei îi plăceau tare mult păsărelele, căci toată vara îi ciripiseră atât de frumos, dar sobolul o împinse într-o parte cu picioarele sale strâmbe și spuse: "Nu o să mai cânte de acum încolo, ce groaznic ar fi să te naște o păsărică." Sunt recunoscător că niciunul din copiii mei nu vor fi păsări, căci n-ar face nimic altceva decât să ciripească și să moară de foame iarna. Da, se vede că gândești ca un înțelept, exclamă șoricica. Ce rost are să ciripești dacă atunci când vine iarna mori fie de foame, fie de frig? Degețica nu spuse nimic, dar când cei doi s-au întors cu spatele la pasăre, ea s-a aplicat și a mângâiat penile moi ce acoperau căpșorul și i-a sărutat genele. "Draga de tine," spuse ea, "poate tu ai fost una dintre cele care mi-au cântat atât de dulce și mi-au încântat vara." Între timp, sobolul a acoperit gaura prin care strălucea soarele și le-a însoțit acasă. Când veni noaptea însă, Degețica nu reuși să adoarmă, așa că se ridică din pat și împleti un covor mare și frumos din fân. Apoi se duse la rândunică și o înveli cu aceasta și cu puful florilor de păpădie pe care le luă din camera gazdei sale. Era moale precum lâna, așa că a presărat puf pe ambele aripi ca să-i țină de cald. "Rămâi cu bine, pasăre drăguță," spuse ea, "rămâi cu bine, mulțumesc pentru cântecele din vară, când totul era verde și ne încălzea soarele." Și apropiindu-se de pieptul păsării să-și ia la revedere, auzi un sunet care o alarmă. Bum, bum. Era inima păsării, care nu era de fapt moartă, ci doar înghețată de frig, iar căldura o readusese la viață. Toamna, toate rândunicele zboară spre țările calde, dar dacă se întâmplă ca vreuna să întârzie, o prinde frigul, îngheață și cade ca moartă, acoperită de zăpadă. Degețica noastră tremura toată de frică, pentru că pasărea era cu mult mai mare decât ea, care nu era mai înăltuță de un deget. Dar își adună curajul, așeză cu mare atenție pledul peste biata rândunică, iar peste pled un veli cu o frunză pe care o folosise ea drept păturică. În următoarea dimineață se furișă din nou să o vadă. Trăia, dar era foarte slăbită, abia reuși să deschidă ochii și să se uite puțin la Degețica, ce folosise drept lanternă o bucată de lemn putrezit. "Mulțumesc, fetiță scumpă," spuse rândunica bolnavă, "mă simt cu mult mai bine de când m-ai îngrijit și în curând voi recăpăta puterile și voi fi în stare să zbor." "Nu," spuse ea, "afară este încă frig, frig, a nins și totul este înghețat, rămâi în bătutul tău cald și eu voi avea grijă de tine." Apoi i-a dus rândunicii apă dintr-o frunză de floare și după ce bău îi povesti cum rămăsese în urma tuturor celor care își luaseră zborul deja spre țările calde. Ea își rănise o aripioară într-un tufiș ghimpos și nu a putut să zboare la fel de repede. Rândunica nu-și amintea nici cum căzuse, nici cum ajunsese în gaura din pământ. Toată iarna pasărea a rămas sub pământ, iar Degețica a îngrijit-o cu multă dragoste și atenție. Șoricica și sobolul nu știau nimic despre toate acestea, căci lor nu le plăceau rândunicile. Primăvara sosi repejor, iar soarele încălzi pământul cu căldura lui. Imediat ce se întâmplă aceasta, rândunica redeschise gaura din tavan, acoperită de sobol, și își luă bun rămas de la fetița din povestea noastră. Soarele strălucea atât de frumos deasupra lor, încât rândunica se oferi să o ia pe Degețica cu ea.
Te pot duce pe spatele meu și vom zbura către pădurile verzi. Dar Degețica știa că Șoricica, gazda ei, s-ar întrista prea mult dacă ar fi părăsit-o astfel, așa că refuză. Nu pot face asta, spuse ea. Cu bine atunci, rămâi cu bine, dulce și prea bună domnișoară. Și Rândunica zbură către soare. Degețica se uita după ea cu lacrimi în ochi. Biata Rândunică, îi era tare dragă. Cip-cirip, cânta Rândunica pe când zbura deasupra pădurii, iar Degețica se simțea foarte tristă. Ea nu avea voie să iasă și să se bucure de soare. Porumbul care fusese cultivat pe câmpul în care locuia Șoricica a crescut tare înalt și pentru Degețica părea ca o pădure deasă. Te vei căsători, Degețica, îi spuse într-o zi Șoricica. Vecinul meu te-a cerut de nevastă. Ce noroc pe capul tău, hai să pregătim rochia de nuntă. Aceasta trebuie să fie din lână și în in, căci soției de sobol nu trebuie să lipsească nimic. Degețica a trebuit să toarcă, iar Șoricica angajă 4 păianjeni care țeseau zi și noapte. În fiecare seară sobolul vizita și vorbea necontenit despre sfârșitul verii, când trebuia să aibă loc nunta. Acum căldura soarelui era prea mare, iar pământul era tare ca piatra. Însă Degețica nu era deloc încântată de evenimentul așteptat de sobol. Fiecare zi l-a răsărit și apus se furișa în afara casei, iar când vântul sufla printre spicele de porumb, putea zări cerul albastru și se gândea cât de mult i-ar fi plăcut să o revadă pe draga ei Rândunică. Dar aceasta nu se mai întorcea, că își zburase departe, către pădurea cea verde. Când sosi toamna, Degețica avea pregătită rochia de nuntă, iar Șoricica îi zise, în 4 săptămâni va avea loc nunta. Atunci Degețica a început să plângă și mărturisi că nu dorea să se mărite cu respingătorul sobol. Prostii, replică Șoricica, nu fi încăpățânată, că altfel te mușc. E un sobol tare chipeș, nici măcar regina nu se îmbracă mai frumos cu așa blănuri și catifeluri, iar bucătăria și pivnița sunt pline ochi. Ar trebui să fii recunoscătoare că a dat peste tine așa noroc. Așa că a fost fixată ziua nunții, când sobolul trebuia să o ducă pe Degețica să locuiască împreună cu el, adânc sub pământ, acolo unde nu va mai fi văzut soarele călduț vreodată. Cu bine, soare strălucitor, strigă ea și își întise brațele către el. Apoi se plimbă puțin mai departe de casă. Acum porumbul fusese tăiat și nu mai rămăsese decât miriștea goală. Rămâi cu bine, repetă ea, îmbrățișând o floricică roșie, să o saluți pe Rândunică din partea mea dacă te vei întâlni vreodată cu ea. Cip-cirip se auzi deodată deasupra ei. Când ridică privirea, o văzu încântată pe Rândunică zburând în apropierea ei, căci și ea o recunoscuse. Iar Degețica îi povesti cu lacrimi în ochi despre apropiata nuntă și cât de nefericit ar fi făcut-o viața sub pământ alături de sobolul cerulețel. Vine iarna în curând, o anunță Rândunica. Eu voi zbura către țările calde. Vrei să vii cu mine? Poți să-ți legi șingătoarea de gâtul meu și să plecăm împreună departe de sobolul respingător și de camerele sale întunecate. Hai cu mine, Degețica, departe, departe peste munți, către locuri mai calde, unde soarele este mai senin, iar florile cu mult, mult mai frumoase. Hai, vino cu mine, micuțo, căci mi-ai salvat viața atunci în tunel. Da, voi veni cu tine, se hotărâ Degețica. Și se așeză pe spatele păsării, fixându-și cingătoarea de penele cele mai tare ale aripii. Atunci, Rândunica se ridică în aer și zbură peste mări și țări și peste cei mai înalți munți cu zăpezi veșnice. Dacă nu s-ar fi adăpostit sub penele călduroase, micuța noastră ar fi înghețat. Totuși nu uita să admire locurile uimitoare deasupra cărora treceau. Au ajuns și în țările calde, unde soarele era atât de strălucitor, iar cerul părea mult mai departe de pământ. Aici, pe marginea drumului, creșteau tufișuri cu struguri violeți, albi și verzi. Lămâile și portocalele creșteau în pomii din livezi, iar aerul mirosea mirt și apă boși de portocal. Copiii frumoși alergau pe câmpii și se jucau cu fluturi mari și vesele, iar Rândunica zbura și mai departe și fiecare loc prin care treceau era din ce în ce mai frumos. În sfârșit au poposit lângă un lac albastru, unde, adăpostit de copaci înverziți, se afla un palat vechi din marmură orbitor de albă.
Lujerii de viță de vie înconjurau pilonii semeți ce aveau în vârf cuiburi de rândunici. Unul dintre acele cuiburi era casa celei pe care o salvase degețica. Aceasta este casa mea, îi arătă pasărea, dar acest loc nu este potrivit pentru tine, căci nu este destul de confortabil. Alegeți una dintre aceste flori încântătoare și te voi așeza acolo și vei avea tot ce dorești pentru a fi fericită. Ce grozav, se minună ea și bătu din palme bucuroasă. Unul dintre pilonii din marmură era căzut la pământ și în cădere se spărsese în 3 bucăți. Dintre aceste bucăți sparte creștea cea mai frumoasă floare de culoare albă. Rândunica o coborâ pe degețica pe una din frunzele late ale florii, când, ce să vezi, în mijlocul florii locuia un băiat mititel, alb străveziu, de parcă ar fi fost făcut din cristal. Nu era mai mare decât degețica noastră și purta pe cap o coroniță de aur și avea o pereche de aripi foarte delicate. El era îngerul acelei flori, căci în fiecare floare trăia câte un omuleț, iar el era regele tuturor. Vai, cât de chipeș este, suspină degețica rândunicii. Micul prinț a fost puțin înspăimântat de pasăre, care părea un gigant pe lângă ei, dar imediat ce o zări pe fetița noastră, rămase încântat de apariția ei. Își luă coroana de pe cap și o dărui degețică, întrebând-o cine este și dacă acceptă să-i fie soție și regină peste toate florile. Acesta era cu siguranță un soț foarte diferit față de fiul broaștei sau de sobolul îmblănit, așa că spuse da prințului cel frumos. Atunci toate florile s-au deschis și din fiecare a apărut câte un prințișor sau o prințesă mică, cu toții atât de minunați de-ți era mai mare dragul să-i privești. Fiecare i-a dus degețicăi un cadou, dar cel mai grozav cadou a fost o pereche de aripi superbe pe care și le-a prins de umeri pentru a putea și ea să zboare din floare în floare. Și s-a ținut o petrecere mare de nuntă, iar rândunica ce locuia deasupra lor a cântat cum s-a priceput mai bine. În sinea ei era însă mâhnită, căci degețica era foarte dragă și nu ar fi vrut să se despartă de ea vreodată. Trebuie să-ți schimbi numele, hotărâ prințul florilor. Degețica nu este un nume demn de frumusețea ta. Te vom striga Maia. Cu bine, rămâneți cu bine, le ură rândunica, cu inima grea, că-și trebuia să zboare înapoi către Danemarca. Acolo aștepta un alt cuib deasupra ferestrei unei case în care locuia un scriitor de povești. Rândunica îi cântă cirip, cirip și din cântecul său se născu și povestea noastră.